Dacă vă scoateți telefoanele și le puneți pe live pe Instagram, pe pagina festikids.ro, veți fi în live împreună cu Iuliana și o să vă vedeți și acolo. Deci dacă nu dați acest lucru, vreau să văd cum numerele la follow încep să crească și pe Instagram, și pe TikTok, și pe Facebook, că dacă nu, Iuliana nu ajunge în fața voastră. Nu le vedeți pe ecranele voastre, le vedeți pe telefon. Trebuie să apăsați butonul de like la FestiKids. Acum, stânga, ați dat like-uri? Da. Bun, atunci haideți, trebuie să strigăm de 3-4 ori până se încălzește ca să urce și Iuliana, că altfel nu urcă. Ok? Bun, deci hai, gașca FestiKids, să începem să strigăm. Dragii mei, Iuliana Benegoi! Tot eu am urcat pentru că nu ați dat follow nici pe Instagram, nici pe TikTok, nici pe Facebook, iar Iuliana nu va urca până când nu dați like-uri. Ia haideți să văd, pentru că dacă nu dați like-uri, Iuliana nu va urca pe scena FestiKids. Hai, încă o dată, apăsați butonul like pe pagina de Facebook, Instagram, TikTok, la FestiKids. Ați dat? Am rezolvat? Atunci hai încă o dată. 2, 3 și... Iuliana! Iuliana! Iuliana Benegoi! Still